Biblia explicată copiilor. Să deschidem împreună paginile Bibliei. Vă mai amintiți cum Faraon a refuzat în fața lui Moise și Aron să-i lase pe israeliți să plece? Domnul a promis că va face minuni în fața lor pentru a-l determina pe Faraon să-i lase și pentru a întări credința israeliților în puterea lui Dumnezeu. Așadar, Moise și Aron au mers la Faraon și i-au cerut încă o dată să lase poporul să plece din Egipt. Pentru că Faraon a refuzat, Dumnezeu i-a spus că va transforma apele Egiptului în sânge. Dar Faraon nu a crezut. Așa că Aron a ridicat toiagul și a lovit apele râului sub ochii lui Faraon și sub ochii slujitorilor lui. Și toate apele Egiptului s-au prefăcut în sânge. Peștii din râu au pierit. Râul s-a împuțit, așa că egiptenii nu mai puteau să bea apa râului și a fost sânge în toată țara Egiptului. Dar vrăjitorii Egiptului au făcut și ei la fel prin vrăjitoriile lor. Și inima lui Faraon s-a împietrit și n-a ascultat de Moise și de Aron. Toți egiptenii au săpat în împrejurimile râului ca să găsească apă de băut, căci nu puteau să bea din apa râului. Au trecut 7 zile după ce a lovit Domnul râul. Moise și Aron s-au dus din nou în fața lui Faraon și au spus: Așa vorbește Domnul, lasă-l pe poporul meu să plece ca să-mi slujească. Dacă nu-l vei lăsa, am să aduc broaște pe toată întinderea țării tale. Și pentru că Faraon nu i-a lăsat, Aron și-a întins mâna peste râuri și au ieșit broaștele și au acoperit țara Egiptului. Dar și vrăjitorii au făcut la fel prin vrăjitoriile lor. Au scos și ei broaște peste toată țara Egiptului. Au reușit și vrăjitorii să cheme broaște, dar nu le mai puteau face să plece. Așa că era plin de broaște peste tot, prin toate cetățile. Ați văzut vreodată broaște? Ați văzut că ele nu umblă, ci sar. Imaginați-vă cum era. Mergeau egiptenii să mănânce și broaștele săreau pe masă, prin farfurii. Se duceau la culcare și broaștele săreau prin paturi. Oriunde te uitai, săreau broaște speriate peste tot. Faraon a chemat pe Moise și pe Aron și a zis: Rugați-vă Domnului să îndepărteze broaștele de la mine și de la poporul meu și am să las pe popor să plece să aducă jertfe Domnului. Moise s-a rugat și broaștele au pierit în case, în curți și în ogoare. Le-au strâns grămezi și țara s-a împuțit. Dumnezeu le putea face să dispară, dar egiptenii trebuiau să vadă rezultatul păcatului lor și să recunoască că vrăjitorii lor nu au putere în fața lui Dumnezeu. Faraon, văzând că are răgaz să răsufle în voie, și-a împietrit din nou inima și n-a ascultat de Moise și de Aron și nu i-a lăsat să plece, deși le-a promis acest lucru. Domnul a zis lui Moise: Spune-i lui Aron: Întindeți toiagul și lovește țărâna pământului și se va preface în păduchi în toată țara Egiptului. Așa au făcut. Aron și-a întins mâna cu toiagul și a lovit țărâna pământului și s-a prefăcut în păduchi, care s-au urcat și pișcau pe toți oamenii și pe toate animalele. Vrăjitorii au căutat să facă și ei păduchi prin vrăjile lor, dar n-au putut. Și vrăjitorii au zis lui Faraon: Aici este degetul lui Dumnezeu. Dar Faraon tot nu a dorit să asculte. Apoi, Domnul a zis lui Moise: Scoală-te dis de dimineață și du-te înaintea lui Faraon când are să iasă să se ducă la apă și să-i spui: Așa vorbește Domnul. Lasă pe poporul meu să plece ca să-mi slujească. Dacă nu vei lăsa poporul să plece, am să trimit muște câinești împotriva ta, împotriva slujitorilor tăi, împotriva poporului tău și împotriva caselor tale. Casele egiptenilor vor fi pline de muște și pământul va fi acoperit de ele. Dar în ținutul Gosen, unde locuiește poporul meu, nu vor fi muște,
pentru ca să cunoști că eu, Domnul, sunt în mijlocul ținutului acestuia. Voi face o deosebire între poporul meu și poporul tău. Semnul acesta va fi mâine. Și așa s-a întâmplat. A doua zi, toată țara Egiptului s-a umplut de niște muște mari, mai puțin ținutul Gosen unde locuiau evreii. Atunci, Faraon s-a gândit că poate e mai bine să asculte și a chemat pe Moise și Aron și le-a zis: duceți-vă de aduceți jertfe Dumnezeului vostru aici în țară. Dar Moise i-a explicat că egiptenilor nu le plac jertfele evreilor, pentru că ei cred în tot felul de zei. De aceea îi vor ucide pe evrei dacă aduc jertfe lui Dumnezeu în Egipt. Și a cerut voie să-i lase să plece în pustie pentru a aduce jertfe. Bine, a zis Faraon, vă voi lăsa să plecați, să aduceți jertfe Domnului Dumnezeului vostru în pustie. Numai să nu vă depărtați prea mult. Rugați-vă pentru mine. Moise s-a rugat Domnului și Domnul a îndepărtat muștele de la Faraon, de la slujitorii lui și de la poporul lui. N-a mai rămas niciuna. Dar ce credeți? Faraon și de data aceasta și-a împietrit inima și n-a lăsat poporul să plece. Și din nou Moise și Aron au mers la Faraon, rugându-l să-i lase, că altfel Dumnezeu va lăsa să vină o boală care va omorî animalele lor. Dar Faraon tot încăpățânat. Și Domnul a făcut așa chiar de a doua zi. Toate turmele egiptenilor au pierit, dar n-a pierit nicio vită din turmele copiilor lui Israel. Faraon a trimis să vadă ce se întâmplase și iată că nicio vită din turmele lui Israel nu pierise. Dar inima lui Faraon s-a împietrit și n-a lăsat poporul să plece. Domnul a zis lui Moise și lui Aron: umpleți-vă mâinile cu cenușă din cuptor. Și Moise s-o arunce spre cer sub ochii lui Faraon. Ea se va preface într-o țărână care va acoperi toată țara Egiptului și va da naștere în toată țara Egiptului pe oameni și pe dobitoace la niște bube pricinuite de niște bășici fierbinți. Ei au luat cenușă din cuptor și s-au dus înaintea lui Faraon. Moise a aruncat-o spre cer și a dat naștere pe oameni și pe animale la niște bube. Și toți oamenii și toate animalele s-au umplut de aceste bube care usturau foarte tare. Ca de obicei, Faraon a chemat înțelepții și vrăjitorii, dar aceștia nu s-au putut arăta înaintea lui Moise și a lui Faraon din pricina bubelor, căci bubele erau și pe vrăjitori ca pe toți ceilalți egipteni. Dar Faraon tot nu i-a lăsat să plece. Dumnezeu i-a trimis din nou pe Moise și pe Aron la Faraon să-i spună: dacă mi-aș fi întins mâna și te-aș fi lovit cu ciumă pe tine și pe poporul tău, ai fi pierit. Dar te-am lăsat să rămâi în picioare, ca să vezi puterea mea și numele meu să fie vestit în tot pământul. Dacă te mai ridici împotriva poporului meu și dacă nu-l lași să plece, iată, mâine, la ceasul acesta, voi face să bată o piatră așa de mare cum n-a mai fost în Egipt din ziua întemeierii lui până astăzi. Puneți dar turmele la adăpost și tot ce ai pe câmp. Piatra are să bată pe toți oamenii și pe toate vitele de pe câmp care nu vor fi intrat în case și vor pieri. Aceia dintre slujitorii lui Faraon care s-au temut de cuvântul Domnului și-au adunat în case robii și turmele, dar cei care nu au crezut și-au lăsat robii și turmele pe câmp. Și cum spusese Domnul, a doua zi a venit o grindină peste țara Egiptului, așa de mare cum nu mai fusese până atunci, și furtună cu fulgeră și trăznete. Piatra a nimicit în toată țara Egiptului tot ce era pe câmp, de la oameni până la animale. A nimicit toată iarba de pe câmp, afrând copacii. Inul și orzul se prăpădiseră, pentru că orzul tocmai dăduse în spic, iar inul era în floare. Grâul și ovăzul nu se stricaseră pentru că erau târzii. Numai în ținutul Gosen, unde erau copiii lui Israel, n-a bătut piatra. Speriat, Faraon a trimis să cheme pe Moise și pe Aron și le-a zis: de data aceasta am păcătuit.
Domnul are dreptate, iar eu și poporul meu suntem vinovați. Rugați-vă Domnului să nu mai fie tunete și piatră și vă voi lăsa să plecați și nu veți mai fi opriți. Deja bănuiți ce s-a întâmplat, nu-i așa? Moise s-a rugat, Domnul a oprit ploaia și grindina și Faraon s-a răzgândit. Și din nou Moise și Aron s-au dus la Faraon și i-au zis: Așa vorbește Domnul Dumnezeul evreilor. Până când ai de gând să nu vrei să te smerești înaintea mea? Lasă poporul meu să plece, să-mi slujească. Altfel, voi trimite mâine niște lăcuste pe toată întinderea țării tale. Ele vor acoperi fața pământului, de nu se va mai putea vedea pământul. Vor mânca ce a mai rămas nevătămat. Vor mânca ce v-a lăsat piatra. Vor mânca toți copacii care cresc pe câmpiile voastre. Îți vor umple casele tale, casele tuturor slujitorilor tăi și casele tuturor egiptenilor. Părinții tăi și părinții părinților tăi n-au văzut așa ceva de când sunt ei pe pământ până în ziua de azi. Moise a plecat și a ieșit de la Faraon. Slujitorii lui Faraon au zis: Până când are să fie omul acesta o pacoste pentru noi? Lasă pe oamenii aceștia să plece și să slujească Domnului Dumnezeului lor. Tot nu vezi că pierde Egiptul? Părea că inima lui Faraon se înmoaie, așa că i-a chemat înapoi pe Moise și Aron și le-a zis: Duceți-vă și slujiți Domnului Dumnezeului vostru. Faraon i-a lăsat pe bărbați să meargă, dar Moise i-a spus că va merge tot poporul. Faraon s-a înfuriat și i-a dat afară. Așa că Moise a întins toiagul peste țara Egiptului și Domnul a făcut să sufle un vânt dinspre răsărit peste țară toată ziua și toată noaptea. Dimineața, vântul dinspre răsărit adusese lăcustele. Știți voi cum arată lăcustele? Și cu ce se hrănesc ele? Sunt peste 8.000 de specii de lăcuste. Sunt niște insecte care mănâncă iarbă, frunze, cereale. Sunt printre cele mai lacome insecte. Lăcustele au venit peste țara Egiptului, număr atât de mare cum nu mai fuseseră până atunci. Și nici nu va mai fi un astfel de roi de lăcuste. Au acoperit toată fața pământului, de nu se mai vedea pământul. Au mâncat toată iarba de pe pământ și tot rodul pomilor, tot ce lăsase piatra. Și n-a rămas nimic verde în copaci, nici iarbă pe câmp, în toată țara Egiptului. Faraon a chemat îndată pe Moise și pe Aron și a zis: Am păcătuit împotriva Domnului Dumnezeului vostru și împotriva voastră. Dar iartă-mi păcatul, numai de data aceasta. Și rugați pe Domnul Dumnezeul vostru să îndepărteze de la mine urgia aceasta de moarte. Moise a ieșit de la Faraon și s-a rugat Domnului. Domnul a făcut să sufle un vânt foarte puternic dinspre apus, care a luat toate lăcustele și le-a aruncat în Marea Roșie. N-a rămas o lăcustă pe toată întinderea Egiptului. Și cred că știți deja ce a făcut Faraon. Când a văzut că au dispărut lăcustele, n-a mai lăsat pe copiii lui Israel să plece. Atunci, Moise, după cum îi spusese Dumnezeu, a întins mâna spre cer și s-a făcut întuneric, beznă, în toată țara Egiptului, timp de 3 zile. Nici nu se vedea unii pe alții și nimeni nu s-a sculat din locul lui timp de 3 zile. Dar în locurile unde locuiau toți copiii lui Israel era lumină. Atunci, Faraon l-a chemat pe Moise și i-a spus că îi lasă să plece cu condiția ca toate averile lor, adică turmele de animale, să rămână în țară. Moise nu putea fi de acord, așa că Faraon s-a mâniat și a zis lui Moise: Ieși de la mine, să nu cumva să te mai arăți înaintea mea, căci în ziua în care te vei arăta înaintea mea vei muri. Da, a răspuns Moise, nu mă voi mai arăta înaintea ta. Astfel, Domnul a lovit pe Faraon și pe egipteni cu 9 nenorociri. La început, vrăjitorii au reușit să limite pe Moise și pe Aron. Apoi au recunoscut și ei că Dumnezeu este mai puternic și unii din slujitorii lui Faraon au început să creadă în Dumnezeu. Doar Faraon se încăpățâna să se împotrivească.
El știa că dacă evreii pleacă din țară, nu mai are cine munci gratis pentru ei. Dar oare până la urmă ce s-a întâmplat? A reușit poporul evreu să părăsească Egiptul? Veți afla în episodul următor. Versetul pentru astăzi se găsește în cartea intitulată Deuteronom, capitolul 7 cu versetul 19. Adu-ți aminte de marile încercări pe care ți le-au văzut ochii, de minunile și semnele, de mâna tare și de brațul întins cu care te-a scos Domnul Dumnezeul tău. Așa va face Domnul Dumnezeul tău tuturor popoarelor de care te temi. Să vă amintiți minunile pe care Dumnezeu le-a făcut în mijlocul lor în Egipt. Iar atunci când uneori vă este greu sau aveți probleme, să știți că Dumnezeu este la fel de puternic și astăzi, ca și atunci. Adu-ți aminte de marile încercări pe care ți le-au văzut ochii, de minunile și semnele, de mâna tare și de brațul întins cu care te-a scos Domnul Dumnezeul tău. Așa va face Domnul Dumnezeul tău tuturor popoarelor de care te temi.